M-am uitat la poza aceea și s-a văzut acolo o tânără. O tânără care a plecat din viață. Oare nu mai putea să trăiască? Dar atunci a spus Dumnezeu, stop! Indiferent de jobul tău, de afacerea ta, că vrei sau nu, vei trăi cât bate ceasul lui Dumnezeu pentru tine. Vei rămâne pe pământul acesta, vei respira oxigenul de pe planeta Pământ, atât cât bate ceasul lui Dumnezeu pentru tine. Pentru că Dumnezeu este suveran în cer și pe pământ. Pentru că Dumnezeu este Cel ce, prin cuvântul Său, a creat dealurile acestea, munții aceștia pe care îi vedeți în jurul dumneavoastră. Și Dumnezeu poate să-i șteargă la clipeala ochiului. De ce? Pentru că tot ce se face sub soare, viața mea, viața ta, depinde de ceasul lui Dumnezeu. Spuneam, m-am născut nu când am vrut, te-ai născut nu când ai vrut, ci atunci când a bătut ceasul lui Dumnezeu pentru nașterea ta. Și vei trăi pe planeta aceasta, vei trăi în România, aici în Oltenia, aici în Mehedinți, nu cât vrei tu, ci cât vrea Dumnezeu, să știți. Dacă Dumnezeu și-a mâna de peste tine și dacă alte forțe malefice, demonice vor stăpâni peste tine, nu mai trebuie o secundă. De aceea să sinucid atâția oameni astăzi. De aceea și-au viața, își dau viața în mâna diavolului, prin faptul că noi nu avem dreptul să ne luăm viața. Pentru că singurul care dă viață și singurul care ia viața, care are suveranitatea asupra vieții noastre, este Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Și nu avem dreptul să ne luăm viața. Repet încă o dată. Ne-am născut când a bătut ceasul lui Dumnezeu. Trăim atât cât bate ceasul lui Dumnezeu pentru noi. Și vom muri atunci când bate ceasul lui Dumnezeu pentru fiecare din noi. Dacă mergeți, cu ani în urmă am ajuns în Iași. Am urcat, foarte curios, acolo în Copou, dacă ați fost acolo, și am vrut să văd și eu monumentul lui Eminescu. Am văzut cheiul lui Eminescu și am văzut crucea lui Eminescu. Am văzut un an al nașterii lui, o liniuță și un an al morții lui. Dar am intrat și în cimitire simple, unde erau îngropați oameni care n-aveau nici 4 clase. Și am văzut același lucru. Atât a rămas și după el. Un an al nașterii, o cruce, adică o liniuță între ele, și apoi un an al plecării din viață. Ne naștem când vrea Dumnezeu, trăim cât vrea Dumnezeu și plecăm când vrea Dumnezeu din lumea aceasta. Și vă mai spun un lucru. Și vom fi judecați când va bate ceasul lui Dumnezeu la judecată. Pentru că v-am spus lucrurile acestea, o să spuneți, bine frate, bine domnule, dar tot ce ne spui acum ne spui așa fără să ne citești nimic din Scriptură. Aș vrea să vă citesc un text din Cartea Psalmilor care validează tot ce v-am spus până acum. La pagina 634, care aveți Sfintele Scripturi, în Psalmul 139, de la versetul 13 în jos, Dumnezeu validează tot ce v-am spus până acum. Că El are suveranitate asupra nașterii tale, asupra vieții tale, asupra morții tale. Și vă citesc cuvântul Domnului acum. Tu mi-ai întocmit rărunchii, tu m-ai țesut în pântecele mamei mele. Te laud că sunt o făptură atât de minunate, minunate sunt lucrările tale și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Trupul meu nu era ascuns de tine când a fost făcut într-un loc tainic, în chip ciudat ca în adâncimile pământului. Că nu era decât un plot fără chip, ochii tăi mă vedeau și în cartea ta erau scrise toate zilele care mi erau rânduite. Mai înainte de-a fi fost vreuna din ele. Cine are suveranitate asupra vieții mele și asupra vieții tale? Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Ne naștem nu când vrem, trăim nu cât vrem noi, plecăm când vrea Dumnezeu. Și vom fi judecați într-o zi, când Dumnezeu va hotărî ziua judecății finale. Conform Scripturilor, în capitolul 20 din Cartea Apocalipsei, Biblia vorbește acolo despre o înviere a bisericii. Și apoi, după o împărăție de 1000 de ani, Biblia vorbește despre o judecată la tronul alb, când orice mort va învia, indiferent că a crezut în Dumnezeu sau că l-a respins pe Dumnezeu, va fi o zi în care țărâna va da înapoi pe morții care sunt în țărână. Cei care au fost ars în crematorii, cenușa lor, din cenușa aceea Dumnezeu va duce din nou ființele lor. Cei ce au murit în oceane, cei ce au murit în mări, de acolo să vor ridica la glasul Arhanghelului, la trâmbița lui Dumnezeu, așa cum spune Sfânta Scriptură. Și atunci vom fi judecați